Bună seara, dragi urmăritori! Bine ați venit la o nouă emisiune Luxury Jobs aici la Job TV. Sunt Carmen Preda, iar în această frumoasă seară îl avem invitat pe comandantul de pe un frumos iaht, Petre Pleșa. Bună seara, Petre! Sărut mâna, Carmen, mulțumesc pentru invitație. Cum este să fii capitan, comandant pe iaht? Păi dificil. Din ce punct de vedere dificil? Păi și foarte frumos și dificil. Dificil din punct de vedere al mărfii, dacă îmi permiți, nu? Adică noi avem așa o glumă în branșă unde ne spunem era mai bine să cărăm containere, că erau liniștite, nu comentau, nu? În yachting, practic, marfa noastră sunt acești oameni de top, nu? Cei care își permit să investească zeci de milioane de euro într-un iaht. Și atunci dificultatea jobului apare din prima perspectivă, nu? A dificultății este aceasta, că invitații sunt oameni de talie, oameni, nu, în top Forbes, să spunem, primii din lume, nu? Vorbim de Bill Gates sau de, eu știu, patronii de la Mers sau oameni care au sute de mii de angajați și noi lucrăm practic cu acești oameni în zona unde ei se relaxează și e foarte dificil din această perspectivă și apoi adică e foarte greu să-i mulțumim, practic, aici. Pentru că noi pe iaht oferim servicii de 7 stele și lucrăm cu oamenii și mai mult de atât avem și colegi la muncă. Dar cred că mai bine ne povestești așa un început de-al tău. Cum ai început tu această frumoasă carieră și când s-a întâmplat asta mai exact? Păi s-a întâmplat și ne referim la cariera, nu la cariera comercială, ci la yachting, nu? Da. Păi povestea e, să spunem, simplă. O să trec mai repede peste partea comercială. Nu, am absolvit Academia Navală Mircea cel Bătrân din Constanța. Nu? La vremea respectivă era facultate de 5 ani și absolveai cu un brevet de ofițer și cu o diplomă de inginer în transporturi. Și am stat în flota comercială pe containere 4 ani și jumătate până când am ajuns la funcția de ofițer, nu? Chief Officer sau ofițer 1. Și apoi am hotărât să plec din această industrie pentru că nu-mi plăcea. Eram foarte departe de casă și eu visam să fac arhitectură și fotografie și lucruri pe care le fac și acum. Și atunci am fugit. Și am stat, am lucrat în proiectare următorii ani și a fost frumos până când a venit criza. Când a venit criza, fiind singurul din echipa noastră care avea și alte studii și alt background, am hotărât că e mai bine sau le dau și colegilor mei o șansă să se poate descurca cu acel business și eu am decis să mă întorc în comercial, practic. La vremea respectivă îmi doream să mă întorc înapoi fie pe containere sau pe nave. Mi-aș fi dorit să intru în zona de tancuri chimice sau tancuri și știam că se plătește foarte bine, deși sunt suficient de periculoase. Și la acest moment am primit un telefon chiar de la șeful catedrei de hidrodinamică din Academia Navală, care m-a întrebat dacă mi-aș dori să merg cu o navă de 37 de metri. Inițial mi s-a părut nu penibil, dar am zis cum? Păi 37 de metri pe un portcontainer de 300 de metri, nu? E dimensiunea unei bărci de salvare și am zis că ok. Și așa, practic, acest domn profesor m-a pus în legătură cu reprezentantul armatorului și am fost la interviu și așa s-a întâmplat. Așa am început cariera pe iahturi, adică practic, cum să spun, am intrat un pic pe ușa din dos, că normal, nu, în yachting începem de jos, adică modalitatea din ziua de azi, să spunem, nu? Dacă mergem în Antibes sau oriunde în Europa, pornim de la acest dock walking, nu? Mergem cu CV-ul pe cheu și începem de la deckhand, apoi ajungem la șef de echipaj, nu? Deci de la marinar, șef de echipaj, apoi ofițer 3, 2, 1, comandant. Eu, practic, cu brevetul de ofițer 1, în parte comercială, am trecut, normal, este foarte legal, pentru că acest brevet echivalează cu un comandant de 500 de tone pe acest iaht. Adică n-am trecut prin etapele, deci nu m-am antrenat ca și marinar și așa în yachting, dar am avut șansa să intru direct pe această funcție și a fost interesant, pentru că am învățat împreună cu echipajul toate procedurile de întreținere, de
Practic am fost nevoit să descoper locuri, adică am reușit să descoper, eu știu, poate 60% din insule grecești de capul meu și e dificil, pentru că marea parte a insulelor nu sunt cartografiate și este foarte complicat, că în primul rând pui viața în pericol a acestor oameni, nu a echipajului armatorilor, trebuie să fii... E dificil și din punctul ăsta e dificil, pentru că, practic, marea parte a armatorilor sau a invitaților își doresc să vadă locurile lor inedite, indiferent unde în lume. Și atunci, cele mai multe locuri care sunt noi, inedite și așa, nu sunt cartografiate. Diviziile de cartografiele ale Institutului Britanic sau Autoritatea Navală Română sau eu știu cine, ei nu cartografiază decât zonele comerciale. Și, practic, yachting-ul e un fel de Discovery Channel, într-un fel. Noi trebuie să-i ducem pe acești oameni, pe acești invitați în locuri noi. Și evident că siguranța oaspeților, cât și cea a crew-ului, și angajaților, este foarte mare. Da, și este doar în mâna comandantului. Adică depinde cum ținem rigla, nu pe hartă. Da, pentru că tu ești persoana de decizie a acestei embarcațiuni. Contează foarte mult vremea pe care voi o primiți updatată la câteva ore tot timpul și trebuie tot timpul să urmăriți pentru siguranța lor. Folosim toate metodele, adică noi s-a ajuns ok. Știm toți că în ziua de azi vremea e din ce în ce mai capricioasă. Nu avem probleme, cum ne trezim în Europa cu fronturi ciclonice, nu? Care sunt nespecifice pentru Marea Mediterană. Așa, taifunurile sunt mai puternice în Pacific sau, știu și eu, prognozele meteo sunt din ce în ce mai corecte, însă și vremea e din ce în ce mai capricioasă. Deci este destul de complicat să creezi rute și să poți să te asiguri că nu stai în partea insulei în care nu bate vântul, în care invitații se simt bine, unde poți să facă baie, să te asiguri că poți să-i duci la restaurant și să fie totul în siguranță, pentru că dacă ne trezim într-o postură în care vremea este foarte rea și atunci se practic recalculează itinerariul și se schimbă practic itinerariul. Da, dar trebuie avut foarte mare grijă, nu? Pentru că toată lumea vrea să... Yachting-ul și această experiență, cum îi spunem noi, de 7 stele, trebuie să fie plăcută. Evident. Adică yachting-ul și toate aceste nave care costă sute de milioane de euro, nu sunt făcute ca să ofere experiențe extraordinare acestor oameni, care le plătesc tocmai din acest motiv. Ei își doresc să le folosească pentru a avea parte de niște experiențe pe care ceilalți, sau eu știu, să spunem, un om care își permite o vacanță obișnuită nu poate să aibă parte de genul ăsta de experiențe. Sunt insule, sunt locuri pe planeta asta, să spunem Micronezia, unde am fost, Palau, Indonezia sau toate insulele din Pacific pot fi accesate doar cu astfel de embarcațiuni și atunci trebuie să ne asigurăm că toate traseele și itinerarele sunt făcute foarte atent și în funcție de vreme. Evident. În așa fel încât invitații să plece cu o experiență plăcută. Că dacă ne imaginăm, ce-ar fi să facem o rută din, eu știu, cum am făcut noi, să spunem, plecăm acum din Thailanda și următoarea oprire ar fi în Malaezia, sau eu știu, ne-am hotărât, practic toată lumea își dorește să meargă iară să se scufunde în Palau, în Micronezia, da? Dacă noi facem o rută și pe tot acest traseu de 11 sau, eu știu, 14 zile este vremea foarte rea, invitații sunt... Practic n-ar mai fi în vacanță, nu s-ar mai bucura de vacanță. Da, nu se mai bucura. Navele sunt foarte puternice, navele sunt dotate cu stabilizatoare hidraulice, cu tot felul de sisteme de stabilizare, dar și aceste sisteme sunt limitate, nu? Deci vremea e foarte importantă și practic există variante, dar trebuie să fii foarte creativ. Adică se pot găsi soluții, se pot face opriri intermediare în insule, dar trebuie făcut foarte atent, ca să repet. Unul dintre lucrurile pe care armatorii și le doresc este ca vremea să fie bună și ei să aibă o experiență plăcută la bord. Mai ales pentru copii, că nici pentru copii nu e plăcut. Evident. În momentul în care barca se învârte sau se dă peste cap, apar accidente și nimeni nu-și dorește acest lucru. Lumea, da.
Tu ești acum pe un iaht privat de 61 de metri în Nord Pacific. Ne spuneai că ai foarte mulți ani de experiență, dar cred că cei de acasă sunt curioși pe unde ai călătorit în parcursul tău de până acum. Bun, păi să spunem că o să trecem așa prin toate centrele mari de yachting din lume, că în general și yachturile astea nu stau, să spunem, eu am început în Grecia, bun? Deci primii mei 6 ani am petrecut în partea de est a Mării Mediterane, nu? Să spunem Grecia și Croația, dar apoi am stat aproape 3 ani de zile în Monaco, Saint-Tropez, nu? În Golf de Monaco și așa. Dar în principiu, nu, ca să știe cei care își doresc să intre în industrie, iahturile, cum știi tu foarte bine, sunt aceste centre mari, nu? Avem în sezonul de vară, care începe cu Grand Prix de la Monaco, care dă startul sezonului de vară în yachting. Iahturile sunt, în mare parte, stau pe Mediterană. Acum se împart, că merg unii Marea Adriatică, că merg în... Cam asta, prima parte a verii se stă în zona asta, nu? Capri sau, eu știu, Monaco, Saint-Tropez, sudul Franței, Ibiza, jos până în insule Eoliene, Sicilia, iarăși foarte frumos. Și apoi pare că au un trend, așa, din ce am văzut în ultimii ani. În iulie și august, cam toate bărcile se îndreaptă către Grecia. Grecia e foarte... și sezonul e mult mai stabil în insulele din Marea Egee, în partea a doua a verii. Deci am făcut practic toată Mediterana în primii mei 7-8 ani. Nu am fost în Caraibe, nu? Deci al doilea mare centru de yachting sau zona care merg iahturile. În Europa ar fi partea de Mediterană și apoi acum e la modă, nu? Iahturile care fac, eu știu, sunt acum în construcție chiar foarte multe, am văzut în ultimii ani. E un trend pe aceste așa numite Explorer, da. Explorer vessels, care sunt și cu clasă de gheață, nu? Sunt construite în așa fel, sunt cumva și spărgătoare de gheață și fac fiordurile și partea în țările nordice până în Antarctica. Asta e o zonă, poate, nu mare procent, poate un 20% din iahturi fac zona de fiorduri. Și apoi avem Caraibele, nu insule Caraibe, și așa partea de America de Sud, unde eu nu am fost. Am fost de câteva ori, am făcut canalul Panama practic de 23 de ori. L-am trecut, dar cu nave comerciale, cu containere, unde știm foarte bine nu prea ai foarte mult timp în porturi și de petrecut. Da, apuci să vezi câte ceva. Deci ar fi a doua zonă și acum, nu, marea modă este cu Asia. Ca de asta am ajuns și eu în mijlocul Pacificului de Nord. Și în Asia am făcut ce am reușit eu să fac, am făcut practic toată zona, deci Hong Kong, Marea Chinei de Sud, nu? Care nu e foarte interesantă. Adică e coasta Vietnamului, care e foarte frumoasă, apoi avem coasta de est a Thailandei, apoi coasta de vest a Thailandei, e foarte frumos, am mers până în Maldive, insulele Maldive, și apoi ce a fost extraordinar e Micronezia. Malaezia, aș putea să spun, nu sunt foarte pasionat, în sensul că nu sunt pregătiți pentru superiachturi și asta e o problemă clară în Asia. Asia nu este încă pregătită pentru superiachturi, dar se străduiesc. Chiar am fost la un eveniment de curând în Thailanda, în Phuket, și sunt foarte, exact ce vorbeam vis-a-vis de candidați, nu? Își doresc foarte mult, adică lumea a început să descopere Asia și ca răspuns, nu, țările asiatice se străduiesc practic să țină pasul sau să ajungă unde este acum yachtingul în Europa, nu? Că toată lumea știe, nu? Yachtingul în Europa înseamnă Monaco, înseamnă, eu știu, nu, Capri, înseamnă Saint-Tropez, Ibiza și așa. Clar, Asia nu este pregătită să primească aceste yachturi nici ca dimensiune, nici ca infrastructură, însă este extraordinar de frumos. Și atunci, asta spun, mie foarte mult mi-a plăcut Micronezia. Am fost până în Noua Zeelandă, Australia, ei sunt pregătiți, adică e o zonă frumoasă, deci am cam acoperit cumva, adică am făcut toată partea de Mediterană, nu, în întregime, începând cu Marea Egee, Marea Adriatică și apoi toată zona, nu, deasupra Siciliei, cu insule Eoliene până sus și, nu știu, până la strâmtoarea Gibraltar. Și în Asia am fost în Hawaii, dar
Am acoperit cumva zona asta de Micronezia, Malaezia, Indonezia, Vietnam, Thailanda. Deci aproape peste tot, cam în toată lumea, presupun că au mai rămas câteva locuri nedescoperite. Da, eu îmi doresc să ajung la Moscova, dar nu se poate ajunge cu ea. Să găsim o soluție. Dar cred că cel mai bine ar fi să urmărim un material de pe unde a călătorit Petre, cât și ce făcea el mai exact acolo ca și comandant.
venit în studioul nostru de la Job TV, emisiunea Luxury Jobs. Dați cât mai mult share, cât mai mult like paginilor noastre de socializare Job TV, cât și Capsi Yachting, pentru a fi în număr cât mai mare și pentru a veni tot timpul cu noi surprize și noi invitați pentru dumneavoastră. Petre, spune-ne, pe iahtul pe care ești acum, cel de 61 de metri, cât sunteți în număr ca și echipaj și câți oaspeți puteți aveți ca și capacitate maximă la bord? Noi suntem 14. Suntem 14 oameni în echipaj. Practic, nava este gândită să primească 15 oameni în echipaj, da? După cum bine știi, fiind registrată în regim privat, nu? Și avem ca și societate de clasificare Lloyds, avem dreptul să luăm doar 12 invitați, da? Însă am reușit cumva să obținem o derogare de la registrul de clasă și am suplimentat cumva mijloacele de salvare și acum avem dreptul să luăm până la 25 de invitați dacă nu ne depărtăm la 60 de mile de țări. Deci, practic, putem să... Dacă mergem din insulă în insulă, prin Thailanda sau, eu știu, Polinezia sau pe unde mai mergem noi, avem dreptul. Nu putem să facem o traversadă. Nu? Dacă ne-am dorit să plecăm, să spunem, din Phuket până în Maldive, atunci nu. 60 de mile marine pentru cei care nu sunt familiarizați cu acest termen. O mulțim cu 2, e mai simplu. 8,52 km. Mai simplu cu 2, nu? Și atunci sau mai simplu cu 2, da. Și atunci 120. Deci, practic, avem, în mod normal, putem să facem orice tip de croazieră, indiferent de distanță sau fără limitare, nu? Dacă avem până în 12 invitați, dacă numărul, sunt familii mai mari sau își doresc să vină cu alți prieteni și așa, atunci putem să circulăm din insulă în insulă, dacă ele nu se află la distanțe mai mari de... Oricum, e o ghidușie aici, nu? Că practic noi suntem... De fapt, distanța e dublă. Nu? Asta e interesant. Că avem, dacă între insulele astea două sunt 100 de mile, de fapt, noi putem să traversăm pentru că suntem la 60 de mile, 50 de mile distanță de una și la 50 de cealaltă. Și atunci, de fapt, distanța e dublă. Deci... Echipajul și oaspeții pe care i-a avut la bord de-a lungul anilor, cam din ce naționalități, din ce țări veneau ei? Păi să începem cu echipajul, cred, nu? Cu echipajul, și cred da, că de începem ce cu nu? echipajul și pot să-ți spun ce naționalități am eu la bord. La noi e destul de variat, deci să o luăm așa, nu începem de la comandant, că e de aici prezent de prost față. gust, da. Începem de la, eu știu, începem de oriunde. Deci avem olandezi, avem germani, avem thailandezi, chinezi sau Hong Kong, să spunem rezidenți de Hong Kong, că nu le place să fie numiți chinezi, deci chinezi rezidenți de Hong Kong, Sud-Africa, ofițerul 1, de fapt, da, Africa de Sud, Cape Town, ce mai avem? Am spus Thailanda, am spus Sud-Africa, am spus Olanda, Germania, România. Și oaspeții? Păi oaspeții sunt, depinde. Acum nu vorbim de cele mai... Pe parcursul tău până acum? Până acum am avut cam toate. Am avut invitați britanici, am avut invitați francezi, am avut invitați români, am avut invitați germani, am avut... Practic nu, am discutat cumva, industria e dedicată oamenilor de o anumită factură sau de o anumită, nu știu, potență, să-i spunem, financiară, așa. Și atunci, cam nu, cei mai bogați oameni din fiecare țară își cumpără iahturi, nu? Evident. Cât costă un iaht? Păi eu o să încep cu cele pe care le cunosc, nu? Că așa e mai simplu, să-ți spun exact cât costă cele pe care am fost eu, nu? Și atunci e interesantă discuția. Deci primul meu iaht a fost undeva la 12 milioane de euro, la 36 de metri. Cel pe care sunt acum a costat 63 de milioane. Există, probabil știi foarte bine pe piață trendul ăsta, când se spune oamenii nu cunosc practic valoarea și
se întreabă cam cât costă. Și atunci eu tuturor le spun, măi, fiți atenți aici, e practic 1 milion pe metru. Da, bun, deci dacă are 60 de metri costă 60 de milioane, dacă are 100 de metri costă 100. Asta dacă este un constructor italian. Dacă discutăm de constructori germani, nu, este 2 milioane de euro pe metru. Că, nu, dacă am avea, să spunem, o navă Benetti de 60 de metri costă 60 de milioane, dar o navă, nu un constructor italian, dar un constructor german, tot la 60 de metri, costă 120 de milioane. Pentru că aici vorbim de marele calitate. șantier Lursen, unde am fost și eu implicată la un proiect destul de mare. Din păcate nu pot să dau nume, conform contractului de confidențialitate, dar iată că costă foarte, foarte mult în comparație cu alte embarcațiuni. Da, asta este una dintre marile, cum se spune, că vorbeam la început de ce e dificil, adică să manevrezi un astfel de iaht și trebuiască să-l poziționezi cumva nu la 10 cm de cheu de cel mai multe ori sau eu știu, în contextul în care aceste proprietăți, după cum știi, pot să ajungă, nu, ultima sau cel mai scump, nu, făcut, unul dintre cele mai scumpe a fost aproape 1 miliard de euro, nu? Adică sunt, nouă ne place să spunem că, adică, și cred că sunt cele mai scumpe jucării de pe această planetă. Adică sunt mult mai scumpe decât avioanele private sau decât elicoptere, adică nu, cumva este o zonă, mie mi se pare că e o zonă extremă, adică nu există nimic mai scump de cumpărat. Deci, practic, the top, da, topul este luxury în această zonă. Eu am lucrat în acest domeniu destul de mulți ani, după cum bine știi, și am trecut așa puțin aproape prin toate departamentele. Am lucrat și stewardesă, și stewardesă maseză, și șefă stewardesă, și la bucătărie, și deckhand, și purser, și butler, și personal assistant, și în toate tipurile de contracte. Poate ne poți explica mai mult pentru cei de acasă ce înseamnă pozițiile la bord, ce fac ei acolo mai exact ca și angajați? Păi depinde despre ce parte. Vrei să vorbim de interior, vrei să vorbim de deckhand? Putem să le luăm pe departamente, pentru că probabil cei de acasă nu știu că sunt mai multe departamente pe un iaht și asta iar depinde de cât de mare este iahtul. În principiu e simplu, că cumva nu e ca la navele comerciale, că la navele comerciale departamentul interior nu există. Nu? Practic pe o navă portcontainer, să spunem, mai 20 de oameni în echipaj, nu mai ai nici măcar 18, da? Să spunem că este sunt 20, un echipaj foarte mic, unde ai doar dar un bucătar și un ospătar. Deci da, acolo nu există departamentul interior. Unde mai nou au și stewards, stew cook ca și poziție, da, dar foarte rar și acea poziție. Da, pentru că practic pe navele comerciale există un bucătar sau un ospătar sau bucătarul și ospătarul, ei jobul lor e cumva dedicat sau nu, ei se dedică echipajului. Pe când pe iahturi vorbim de acest departament pe care eu întotdeauna l-am considerat poate mai important decât departamentul de mașină sau departamentul de punte. Părerea mea e că un charter, adică cred că lucrurile sunt echilibrate, dar întotdeauna am spus că degeaba stau eu și calculez 3 săptămâni o rută și eu știu, îi duc să facă diving în Blue Corner sau whatever, în Palau, nu? Și ies din apă după un efort extraordinar și vin cu 3 elicoptere la bord și ciorba este, să spunem așa, dacă îmi permiți, ciorba este rece, în farfurie, sau, eu știu, vita nu e bine făcută sau nu sunt serviți corect la masă. Adică de aceea tot personalul este calificat, da, au trecut prin niște cursuri. Da, trebuie. Pentru că oferim servicii de 7 stele, pentru că lucrăm pentru cei mai bogați oameni ai lumii, nu? Și ei sunt obișnuiți cu astfel de standarde și trebuie să le menținem tot timpul. Da, de exemplu la noi, că chiar știi, nu spuneai că vreau să discutăm un pic de cum se angajează așa, că tu faci o treabă foarte bună aici, nu? Și ar trebui să fim fericiți că și pe platoul ăsta mioritic sunt oameni din plăcere, care sunt cumva oameni din industrie care nu ne străduim sau să aducem sau să spunem lucrurile pe noi, să știe cei care își doresc să intre în industrie ce se întâmplă. Asta vreau să spun, că mă întrebai, adică o să mergem și o să trecem și la discuția cum sunt angajați și așa. Însă cum e la noi, da? Nici eu nu și NDA-ul meu, cum se numește, contractul de confidențialitate. E foarte stufos, adică
nu am dreptul nu să spun nimic. Însă, ce pot să spun că e destul de vag este că patronii noștri au o mare parte din business-ul, din afacerile lor sunt în turism, nu? Și hotelier. Și la fel au hotele, vorbim de Ritz-Carlton sau hotele de 6 stele, 5 stele și sunt foarte, foarte atenți la modul în care sunt serviți. Și atunci ce se întâmplă? Cei care sunt angajați, în primul rând trebuie să aibă un training, cel puțin un training, cum este cel pe care îl faci tu cu ei, însă după ce trec de toate etapele de angajare, sunt trimiși într-un alt training de 2 săptămâni într-unul dintre hotelurile armatorilor unde participă real și văd că, ok, este un serviciu de 6 stele sau de 7 stele, cum știm că este, însă fiecare om, un om care, să spunem, conduce sau are pe planeta asta 180 de hoteluri, nu în toată lumea, dintre care sau toate sunt de 5 stele, are anumite pretenții și sunt pretenții sau cumva particulare. Anumite standarde. Nu? Da, chiar dacă standardul, să spunem, silver service se face într-un fel. Poate acest om în sine, armatorul își dorește lucrurile făcute la un anumit grad de finețe sau într-un anumit fel. Și atunci, pe lângă cursurile pe care le faci tu, dacă angajatul sau, eu știu, cum se numește, candidatul trece peste etapa asta și ajunge să fie angajat, merge într-un alt training. Adică nu e, exact ce spuneai, nu e suficient. Și o perioadă de probă în care ei sunt Bineînțeles, testați. întotdeauna. Nu există contract fără perioadă de probă. Deci perioadele de probă oricum sunt de 3 luni, nu? Sau cel puțin la noi așa sunt, sau ăsta ar fi standardul. În principiu contractele sunt destul de, mai ales cu convenția, cu MLC și așa, contractele sunt oarecum standard, dar există contractul de probă care e între o lună și 3 luni. Dar, repet, fără training, părerea mea e că n-ai cum să te apropii nici cum. Și abia după acel training, care întotdeauna, că haideți să ne gândim dintr-o perspectivă a angajatorului sau o perspectivă a mea, nu că chiar discutam și comandanții au ceva de spus sau poate de cele mai multe ori funcție de relația comandantului cu armatorul, poate cel mai important factor de decizie în angajare este comandantul, nu? Punem 2 CV-uri pe masă, să vorbim nu de cei cu experiență, unde sunt alte criterii, dar la un entry un level, candidat, un entry level, un junior level, da? Unde e foarte clar, adică te uiți pe un CV, nu sunt foarte atent bine background-ul de design și arhitectură, dar sunt foarte atent la, poate că pare neesențial pentru mulți, dar sunt foarte atent la aranjarea în pagină, pentru că trebuie să-ți dorești ca CV-ul tău să fie curat, să fie bine aranjat, nu? Arată nu numai faptul, poate că nu l-ai făcut tu, poate nu poți, poate nu... Practic este cartea ta de vizită care te reprezintă mai departe. Chiar adică, dacă punem 2 CV-uri unul lângă altul, corect? Dacă un CV poate este mai puțin, nu stufos, dar poate are mai puține informații, însă este curat și bine aranjat și se vede dorința, nu că poți să-ți dai seama într-un CV dacă candidatul respectiv își dorește sau nu își dorește un job, și un CV care poate are mai multe informații, dar este pusă prost, cu 7 feluri de fonturi și, nu știu, este foarte important prima impresie. Și prima impresie este CV-ul. Chiar am aflat de curând, interesant, povesteam cu cei de la YPI, probabil știi, nu? Cu doamnele de la agenția din Antib și spuneau la fel, nu? Când apar, să spunem, 80-100 de CV-uri la un interviu, prima dată se pun toate pe jos și se aleg cele care arată foarte bine, care sunt curate, care îți spun ceva. Deci e posibil să poți să pierzi, nu? Sau să nu iei un job doar pentru că CV-ul tău nu a fost atent structurat. Iar pe lângă asta, poate tu nu ți-ai trecut toate cursurile în el, poate toată experiența ta profesională. Corect. Și așa mai departe, pentru că ei nu știu, nu te cunosc, da? Și practic este cartea ta de vizită. De aceea și la Caps Yachting noi învățăm cum să facă un format Yachting CV. Mai mult de atât, pentru a fi și mai vizibil în piață, învățăm cum să și le facem și un video CV. E important, Carmen, că tu faci mult mai mult decât fac cei de afară, adică tu faci un efort, mi se pare, adică și asta că nu, știm foarte bine cum se plătesc aceste servicii. Adică
eu n-am prea auzit, nu? Marea parte a agențiilor sau a celor care fac ceea ce faci tu în România sunt în Antib, nu? Eu știu că nu, că tu le oferi... Le ofer pe lângă CV-ul gratuit, care știi foarte bine că în afară se plătește de la în jur de 100 de euro, video CV gratuit, cât și consultanță înainte de începerea cursului, pe toată perioada cursului, cât și după ce au terminat cursul, mai mult de atât, cât și pe perioada când sunt angajați, care e o consultanță gratuită. Iată că îți mulțumesc că ai menționat acest lucru, că agențiile de cursuri aceleași cursuri care le regăsim și în afară, nu oferă aceste servicii și cred că ar trebui să fie puțin recunoscători pentru aceste lucruri gratuite care li se oferă, că practic dacă te duci într-o altă țară plătești mult mai mulți bani, plus avion, plus cazare, plus că nu-ți dă nimeni nicio informație pentru ce ai de făcut pe mai departe. Iar ideea mea a fost de a le face un pachet complet doar pentru a-i lansa pe piață. Da, mai este o idee, Carmen. Adică aici iarăși revenim la situația în care probabil că nu au o referință, pentru că eu pot să văd diferența, nu? Pot să o văd pentru că am văzut. Am fost acolo, nu? Și am văzut cum se pune problema și am remarcat, adică am văzut diferența între ce faci tu și cum se fac lucrurile acolo. E adevărat, și tu, nu, ești, e un, cum să spun, tu ai pornit un proiect care e de viitor, însă e un proiect greu, nu? Pentru că ești singura care face asta în România și nu e simplu. Și normal că trebuie, adică e adevărat că tu ai adus de la început foarte multe plusuri pe care afară nu le regăsești, adică tot ceea ce, nu, să spunem, luăm un cetățean care vrea să facă asta la tine și spunem, eu știu dacă așa, lasă mă, tu te în Antib și o să plătești probabil de 3 ori mai mult și nu o să ai și mai plătești pe deasupra și CV-ul și nu știu ce și nu știu cum. Și consultanță și așa. Adică, ok, dacă ne uităm pe site-urile agențiilor mari, să spunem YPI sau eu știu, Fraser sau acolo, poți să citești câte ceva, dar asta le spui și tu oricum, nu? Asta le spun și oricum eu păstrez legătura cu toți cursanții mei și mai ales atunci când ei au nevoie și sunt angajați, poate au nevoie la bord de o anumită informație și atunci eu le răspund în timp real pentru a-i ajuta cât mai mult. Dar și asta este iarăși excepțional. Pentru că nicio agenție de recrutare în întreaga lume nu face asta, nu mai ține contactul cu ei când ei au nevoie de ajutor când sunt acolo. Da, știu. Și asta mi se pare excepțional, pentru că la fel, tu știi foarte bine că ai trecut și tu prin focurile prin care am trecut și eu și alții din branșă, nu? Te trezești, nu? Aplici la un job, dai 6 interviuri cu owners, PA, cu reprezentantul armatorului, cu, eu știu, divizia lor de resurse umane, cu asistentul armatorului, cu armatorul, cu din nou firma de management, și după ce nu aștepți așa și te trezești că ai ajuns să spunem în pole position, nu? Cu alți 2 candidați, nu? Ați fost 80, au rămas 3, într-un final rămân 2, ești tu și ăla, și se termină interviul, celălalt candidat a luat jobul și nu au nici măcar, nu au timpul necesar nici măcar să-ți dea un mail, să spună, măi, uite, ne pare rău, am angajat pe altcineva. Adică asta spun, ce faci tu este într-adevăr extraordinar. Adică sper să poți să faci în continuare, să ai resursele astea, că nu e simplu. Chiar am dat de curând drumul și la un nou curs de Butler Valet pentru a upgrada în următoarea poziție și a ajuta mai pe viitor de a deveni mult mai ușor chief steward, stewardess, da? Cât și de a lucra pe land job, da? Pe pământ, ca și Butler Valet în palate, în vile de lux, ski chalet și așa mai departe. Ne poți spune, am tot vorbit de sumele astea imense, de cât costă un IAC, dar care sunt mai mult sau mai puțin salariile angajaților? Pentru că toți vor foarte, foarte mulți bani, dar este evident că tu trebuie să investești în tine, în niște cursuri pentru a te angaja. Evident, trebuie să și când ajungi acolo să și muncești, pentru că practic nu ai venit în vacanță. Da, se poate spune că este o vacanță pentru că călătorești gratuit și pe lângă asta ai foarte multe beneficii și cred că beneficiile ni le poți spune chiar tu.
Păi da, Carmen, da, depinde de unde privim povestea, pentru că, bun, ai spus că vrei să discutăm un pic de, să spunem, de un salariu de început. Sau... Păi bun, asta cum știm, adică este destul de clare. Nu, practic putem să le oferim, sau cred că și le poți oferi, eu știu, pe site sau așa, că ne uităm, luăm un exemplu, eu știu, chiar de curând, chiar că și patronii sau, eu știu, armatorii noștri merg întotdeauna pe aceste lucruri standardizate. Nu știu, dacă mergem, să spunem, la 3 agenții mari, Kemper, Nicholson, știu și eu, Burgi și Fraser, pe site-urile lor găsim grilele de salarii pe anul respectiv, nu? Evident. Deci, să luăm, nu știu, pe 2019, cred, bun, Kemper Nicholson sunt, cred că un pic mai bine anul ăsta, pentru că ei fiind o agenție mai mult de charter, de fapt nu, ei nu sunt bine că au salariile mai mici, fiind o agenție care angajează pe charter, că în charter, nu pe navele charter, se câștigă și tips, care poate să, de multe ori e de, eu știu, de 2-3 ori valoarea salariului, dar să luăm pe navele private sau așa, pozițiile de junior, nu, că începem de cel mai de jos, de stewardesă junior sau de marinar, pozițiile de junior stew și junior deckhand, sunt undeva, nu, între 2000, depinde de dimensiune, dar hai să spunem între 2000 și 3000 de euro, nu? Un salariu, spun că destul de mare în comparație cu salariile din România, unde pe lângă asta... sunt foarte mari în comparație cu ce se câștigă pe navele comerciale, nu? Că ne trezim pe barcă, să spunem, nu? Cu un angajat de 23 de ani, care nici măcar nu are o experiență profesională, niște experiență și niște studii superioare, care câștigă de 2 ori mai mult decât câștigă un absolvent de academie navală care se chinuie nu știu câți ani cadet sau marinar pe un port container. Și ajungi practic un salariu de deckhand, care poate să fie un cetățean de origine britanică, să spunem, cu un salariu de 3.000 de euro sau poate chiar 4.000 pe o navă peste 100 de metri, care are niște studii superioare, dar are, practic, eu știu, poate are liceul terminat sau așa. Și atunci, într-adevăr, salariile sunt mari în comparație cu orice salariu de la uscat, dar sunt mari și în comparație cu cele mai multe salarii din flotele comerciale, de pe tancuri, containere, eu știu, nave, chiar și mai mari decât navele pasagere, nu? Deci salariile în industria asta sunt într-adevăr cel mai mari din branșă, însă și munca e pe măsură. Evident, trebuie să muncești pentru banii respectivi și tot vorbind de salariile foarte mari, ne poți spune chiar și care este diferența între iahturile private și charter, cele de închiriat, și cam pe săptămână la cam cât ar veni tipsul pentru o persoană angajată acolo pe iaht? Păi depinde. Acum eu pot să iau exemplu de la... Nu, noi acum suntem privați, deci aici tipsul, practic noi nu avem. Tipsul aici este un pic mai, să spunem, mai așezată treaba, nu? Și atunci avem o creștere salariară anuală. Deci să spunem, ai al 13-lea salariu, nu? Și apoi al 13-lea salariu gratuit pe lângă... Da. Salariu. Și mai ai o creștere anuală de 5%, nu? Adică cei care, nu, cum am să spunem eu, sunt acum la 2 an, a crescut cu 5% în primul an, acum crește cu, sau să spunem, cu 10% și tot așa. Nu? Asta dovedește faptul că tu ești serios, să-ți vezi de treabă și că ei te răsplătesc pentru... Da, în general, da, așa funcționează, să fii foarte serios și să rămâi în poziție și să-i dovedești armatorului că îți meriți poziția, că altfel, nu, știi foarte bine, sunt sute sau de multe ori poate mii de candidați pe o poziție, mai ales la comandant, nu? Pe pozițiile mai de jos, nu, dar la noi, în pozițiile, e foarte, nu e simplu de obținut, da. Mă întrebai de diferențe, deci pe iahturile private, unde lucrezi doar pentru o familie, pentru un singur armator, lucrezi cumva așezate. Se întâmplă din când în când să lase cât un tips, dar nu e ceva spectaculos. Însă există aceste bonusuri fixe. Fie un al 13 salariu, fie se mărește gradual salariul an de an. Depinde, acum poate pentru anumite poziții, dacă ai un șef mecanic extraordinar care a rezolvat o problemă pe care pe armator l-ar fi costat, știu și eu, 5 milioane de euro și a rezolvat-o șeful mecanic cu o sumă, nu, poate cu jumătate de milion, atunci el poate primește o mărire a salariului de 20%, dar asta e pe navele private. În charter, nu pe navele unde ai invitați, cum am fost nu pe Saluzii, acolo depinde. Știi că înainte erau cumva charter, tipsul, mai e și în ziua de azi, nu poate să fie contractual, se semnează, nu? Adică să spunem, dacă la o navă de 70 de metri valoarea
pe săptămână acelei nave este de 600.000 de euro. De închiriat pentru o săptămână. Da, atâta plătesc atâta plătesc oameni. invitații, Da. nu? Invitații care o cumpără sau o închiriază pentru o săptămână, ei trebuie să plătească 600.000 de euro, nu? Pe săptămână, care înseamnă doar echipajul și nava, pe lângă, plus Combustibil, mâncare, băuturi. Să spunem că ajunge undeva la 1 milion. Bine, dar contractual se semnează pe 600.000 de euro valoarea săptămânală, nu? Atunci să spunem că tipsul poate să fie, nu, să zicem, între 5 și 10%. Din asta înseamnă undeva la 60.000 de euro împărțit la câți crew? La 15. Câți angajați? La 15 persoane, 4.000 făcând un calcul, de euro, cam 4.000 de euro pe săptămână bacșiș pe lângă salariu. Asta este în cazul cel mai fericit, corect? Sunt și chartere în care poate vor lăsa mai puțin sau sunt chartere care în pot care lăsa chiar mai mult. Chiar mai mulți și nu în fiecare lună ai chartere. Dar să spunem că deci cam acolo. Eu cred că de echipaj depinde practic de cât de mult poți primi tipsuri, pentru că practic trebuie să-i faci să se simtă cât mai confortabil, să le faci vacanța cât mai frumoasă. Da, dar asta înseamnă foarte și să vii cu standarde înalte, da. Că și noi avem aceeași discuție, la fel, adică sunt momente în care nu și eu stau pe comandă de multe ori sau sunt zile în care stau 18 ore sau 20 de ore, nu? Și te trezești cu un junior deckhand care e nemulțumit că a fost trezit din somn și trebuie să mai lucreze o oră în plus. Adică este foarte important de atitudine, că asta este exact ce spuneam. Eu când mă uit într-un CV sau la un interviu, vreau să văd o atitudine, vreau să văd seriozitate și vreau să văd o motivație. Pentru că dacă eu sunt de 18 ore pe comandă și șefa stewardesei e de vreo 20 de ore în picioare și șeful mecanic tot de vreo 20 și totuși poate restul echipajului au cât de cât șansa să se roteze oarecum, nu 4 cu 4, 6 cu 4, aștepți ca într-o situație de urgență, să știu și eu, vin invitații de la un restaurant și poate am nevoie de mai mulți oameni, poate e un pic vremea rea și cer ajutorul echipajului. Mă aștept, nu? La salariile astea și la locurile și la cum este, mă aștept la o atitudine, pentru că oricum faptul că muncești în plus și așa va fi răsplătit. Evident, aceste mii de euro evident că sunt răsplătite, dar evident că după ce vor pleca, voi aveți timp acolo pentru următorul charter. Da, ai timp să te pregătești, în care ai timp să te relaxezi, să dormi mai mult, poate chiar câteva zile libere. Sunt și cazuri în care se fac eforturi mai mari, nu? Că știm, în principiu, charterele, eu știu, poate 90% din ele sunt undeva la o săptămână, 10 zile. Sunt și cazuri extreme în care ai charter, mi s-a întâmplat pe Saluzii o lună de zile. Au stat o familie de oameni. Într-adevăr, și tipsul a fost pe măsură, dar repet, adică exact ce spuneai, tipsul contractual, necontractual sau e la dispoziția invitațiilor, dar ține foarte mult de feedback-ul echipajului, că repet, chiar dacă trebuie să ai ieșit din program și ți se cere ajutorul, că de multe ori poate și 14 oameni nu sunt suficienți, poate trebuie să fie 20, dar toată lumea reduce numărul echipajului sau numărul membrilor de echipaj. Ce vreau să spun este că în momentul în care trebuie să faci un efort suplimentar, ideal este să-l faci cu zâmbetul pe buze, pentru că dacă tu te trezești venind la pupa, în timp ce șalupa de lux a invitaților vine cu o față, eu știu... acră sau nefericită. Exact, că tu ești foarte deranjat, că vezi, a trebuit să mai muncești o jumătate de oră în plus, care oricum se contorizează și cumva se compensează la sfârșit. Nu? Cu ore de odihnă și, cum spuneai, și poate chiar, scuze-mă că te întreb, poate chiar și din partea companiei sau din partea capitanului, de ce nu, cu extra bonusuri. Dar știi foarte bine cum e, că pe lângă tipsul contractual... Vorbim pentru cei de acasă care nu știu și sunt curioși. Știm că, ce vreau să spun este că chiar dacă tipsul acesta de care spui este contractual, de foarte multe ori se întâmplă că acești membri de echipaj care ies în evidență, se fac plăcuți, primesc pe lângă. Personal tips, adică bacșiș personal, care și evident că și acela este destul de mare. Mi-ai menționat mai devreme despre iahtul Saluzii și cred că cel mai bine ar fi să urmărăm un material cu acest minunat iaht de la un eveniment frumos în care tu ai participat acolo. Haideți să-l urmărim împreună. Show on this floating palace, the Saluzii, this great big 340-foot, $500,000 a week yacht. You must want to
check it out, right? Well, I did, so that you can. Race weekend at the Yas Marina circuit in Abu Dhabi is unquestionably the hottest ticket in town. Now, if you've got 30 good mates and a couple of $100 to drop, let me show you how you could do this in style. Peter, or should I call him Captain? Becky, of course you should. And welcome aboard Saluzzi, the best yacht in the marina. Saluzzi, the best yacht in the marina. Let's do it. Well, this keeps you fit. 5 floors. Wow. Look at this. Amazing. Look at this, Becky. It's amazing. This is a wonderful weapon that you can only kill the lights. That's it. Hello, ladies. Look busy. Are they? You will be on CNN Live. Look at us. 60% of the track you can see it for here. This is the best place that you can get in Yas Marina for viewing the race. There we go. Wow. Treatments before this is amazing. Isn't it? Becky, we are going out to the sun deck. This weekend, you have the chance to watch the final race of the season from the jacuzzi. From the jacuzzi? Yes, indeed. Peter, turn that camera off. I'm going in. Am revenit în platoul nostru de la Job TV, emisiunea Luxury Jobs. Mi-aș fi dorit să fiu acolo în Abu Dhabi, dar cel mai bine ne povestește Petre, comandant de iaht, ce personalități ai întâlnit de-a lungul carierei tale. Păi, nu știi că n-am voie să spun. Știu că n-ai voie să spui, păi doar că nu o să spui unde, ce patroni erau, unde erau, așa în mare, ce se poate spune. Păi sau la aceste târguri nautice din Abu Dhabi. Da, un singur exemplu mai real, pentru că ăsta este interesant și așa ați dat video, nu? Care a fost practic transmisie, video pe care l-am făcut cu Becky Anderson, nu? De la CNN. Este, da, 5-a sau nu știu cât, cea mai cunoscută reporteriță CNN din lume, sau reporter CNN din lume. Ea practic se ocupă de divizia CNN din Abu Dhabi. Din, practic, ei, divizia lor de acolo ține toată partea de Orient îndepărtat până în, știu și eu, Asia, Australia. Da? Ei, cumva, asta a fost că e interesant. Acolo am putut cumva să mă întâlnesc cu toți piloții de Formula 1 și să intru în standurile lor și să văd mașinile, să fac drive test-uri, ceea ce este fantastic. Adică Iată că din nou avem ceva în comun, că am lucrat ambii pentru personalități de la Formula 1. Eu am lucrat pentru Formula Lotus, i-am avut la bordul navei chiar de 2 ori. Foarte și frumos. Pe cei de la Top Gear. Ce abilități trebuie să aibă o persoană care își dorește să intre acum în această industrie a yachtingului? Păi abilitatea inițială ca să poată să ajungă în industrie este voință, nu? Trebuie să-ți dorești foarte mult. Trebuie să-ți dorești și să se vadă asta. Chiar cum spuneai, în momentul în care faci un video sau îți pregătești CV-ul, că în prima fază trebuie să faci o carte de vizită corectă, fermă și care să exprime și să dovedească, să fie motivat. În primul rând motivație și seriozitate, adică asta trebuie să se simtă, pentru că știm foarte bine, nu că este un mediu, e adevărat, chiar dacă pozițiile, că sunt bun, sunt pe o poziție junior, aș vrea să încep. Păi, trebuie să încep, dar hai să ne imaginăm, nu, într-un context în care discutam mai devreme de CV și de un interviu, nu? Că astea sunt primele 2 faze. Dacă reușești, să spunem, ai aplicat la o poziție de stewardesă junior, sunt 70 de aplicanți, de candidați și după ce se triază rămân 5 CV-uri și al tău este în CV și nu ajung poate la mine, la comandant sau ajung la reprezentantul armatorului. Nu, din cele 5 CV-uri este clar că dacă toate
să spunem că sunt candidați de vârste similare, sunt candidați cu pregătiri similare. Ce contează? Nu, numărul de, sau poate nu pregătiri, dar educație similară, însă unul dintre ei are cursul făcut la tine și celălalt nu-l are. În primul rând este clar că e o experiență în plus și faptul că a fost interesat, că e adevărat, trebuie să investești niște bani, nu? Dar probabil colegii noștri de acasă nu știu cât îi costă pe ofițeri, câte mii de euro trebuie, nu, să plătim noi la fiecare 5 ani. Sau cât costă cursurile în alte țări, nu? Cât plătește și la noi încă sunt prețuri rezonabile, dar un ofițer poate, că la pozițiile de junior, repet, e mult mai simplu. Deci investiția este mult mai mică raportată la salariu decât investiția pe care o facem noi raportată la salariu. Deci este important să faci aceste cursuri și este importantă educația, chiar dacă nu ai studii superioare. Dar contează, că sunt foarte mulți, cum știi și tu, nu? Sunt foarte mulți oameni cu studii superioare care vin în industrie și atunci întotdeauna vei alege, poate nu pe cel cu studii superioare, dar poate știe mai multe limbi străine, poate ai o referință bună, poate celălalt candidat nu are o referință limbile bună. străine, într-adevăr. Cred că orice contează la CV-ul tău și sunt de părere că ar trebui să adaugi absolut orice, chiar dacă este și de voluntariat, chiar dacă ai făcut parte și dintr-un proiect în timpul facultății. CV-ul ăla trebuie să exprime motivație și trebuie să exprime dorința, eu știu, chiar, să spunem, o dorință de a te educa. Că se vede, poate acum, cum spuneai, cei de acasă poate nu sunt toate cazurile fericite în care părinții și-au permis să ne ofere educație sau studii superioare, nu? Eu cred că poți ajunge undeva doar dacă îți dorești. Chiar dacă nu ai o situație financiară, aștepți o perioadă de timp, îți strângi puțin bani, după care îți urmezi visul. Și mai sunt de acord că da, este normal să investești în tine, ca și cursuri, pentru a avea acele multe mii de euro salariu, chiar și bacșiș. Cam despre asta e vorba, dintre cei care își doresc și cei care nu. Și cred că asta se vede. Păi, da, dar exact, adică în prima fază... Investești în tine, după care medalia îți vine după mult timp. Adică nu... Chiar la voi investiți mult mai mulți bani decât cei de la interior, da? Sau cei marinari sau voi și inginerii, practic, investiți mult mai mulți bani, pentru că și salariile voastre sunt pe măsură. Da? Și salariile sunt pe măsură, dar și cursurile sunt foarte scumpe, nu? Și cursurile de specializare sunt foarte scumpe. Adică dacă, eu știu, și la inginerie poate chiar mai... Bine, la noi, ok, că sistemele diferite de navigație și faci diferite cursuri, dar la inginerie este complicat. Că te muți de pe un tip de motor pe altul și atunci poate firma de management nu e ca la, eu știu, nu se regăsește în comercial. Te muți de la o flotă la alta sau de pe o navă pe alta și nu ți se cere să ai un curs de specializare specific pe tipul ăla de motor, pe când la noi se întâmplă. Dacă nu ai specializare pe motoare Caterpillar sau MTU de tipul ăla, nu poți să te angajezi. Și un curs din ăla, iarăși, e 3-4 mii de euro. După ce ți-ai mai dat încă vreo 10.000 de euro să-ți faci cursurile, nu, știi foarte bine. Eu, de exemplu, am 19 cursuri STCW, nu numai 4. Adică... Foarte multe. Și eu am făcut cursurile în alte țări, pentru că nu aveam unde să le fac aici. Asta a fost și ideea de a deschide această academie, pentru a-i ajuta și a facilita mult mai multe beneficii. Te înțeleg perfect, pentru că pe lângă experiența mea profesională pe partea de interior, am și o mică parte de experiență pe deckhand și am început de ceva vreme, sunt skipper pe sailing yacht, că ne ocupăm acum și cu petreceri și vacanțe pe bărci veliere și am învățat foarte multă navigație la aceste cursuri recunoscute internațional. Mai am până ajunge la poziția de capitan, dar drumul este lung și este foarte mult de învățat și îți trebuie foarte multă experiență. Așa că cu pași siguri și mici, cred că dacă îți dorești, orice este posibil. Da, clar. Dorință și motivație, cum spuneam. Și asta trebuie să simtă vorbeam în principiu ceea ce ne interesează sau ceea ce, dacă ne legăm cumva de zona asta din branșă, adică unde ești tu acum și faptul că
îi antrenezi pe oameni să poată să intre în industrie, că nu o să vină la tine o șefă stewardesă cu 25 de ani de experiență. La tine vin oamenii care își doresc să intre în industrie, corect? Și atunci... Sau vin șefe stewardesă de pe nave de croazieră, de pe river ship, care vor să schimbă și să treacă în această industrie, pentru că este diferit. După cum bine știi, e cu totul alt standard și sunt foarte, foarte multe detalii care chiar contează. Cam câte limbi străine vorbești? Păi puține, în afară de română doar 3. Doar engleză, germană și italiană. Iar limba maritimă la bord este engleză. Da. Deci un criteriu pentru a intra în această industrie este în primul rând să fii major, să ai peste 18 ani și să vorbești engleză la un nivel conversațional. Ai lucrat cu români până acum? Dar am lucrat și într-adevăr cred că am făcut și eu, să spunem că înainte să deschid sau să creezi tu această academie, eu eram un fel de divizie mai mică a ta, fără să știi. Practic, când exista Academia Nautică, sau cum o spunea domnul Cojocaru, cea din Băneasa, nu? Da, Mogoșoaia, care a stat la Constanța, Colegiul Nautic Român. Da, Colegiul Nautic Român. În fiecare an luam de la dânsul cadeți, ca să-i pot introduce cumva în industrie și am lucrat cu cadeți de la dânsul, copii foarte buni, care acum sunt foarte bine, adică au început de pe o navă, nu, la vremea eram pe o navă mică, dar acum sunt ofițeri 3, sunt ofițeri 2, sunt chiar ofițeri 1, pe nave de 60, chiar unul dintre ei a fost pe Ocean Victory, cred, de 147 de metri. Adică am lucrat. De atunci n-am mai lucrat, că practic în perioada aia am lucrat, la maniera asta că luam de la noi cadeți, în general, punte sau mașină, sau mecanici, nu? Dar de când am trecut în zona asta de iahturi peste 70 de metri și așa, 60-70, n-am mai lucrat. Adică acum n-am pe nimeni în echipaj de la noi. Într-adevăr, fiind și în Asia, e acum iarăși nu o modă, că și la noi se vede că în loc să avem o bone doamne foarte elegante, nu? De pe plaiul mioritic sau așa, sunt o grămadă de... Se preferă să se aducă bone filipineze, nu? La fel se întâmplă și în industrie, adică e un trend ca în zona pe partea de nu de management, deci nu ofițeri, ci la interior sau deckhands, se preferă candidați asiatici. Și atunci, dacă astea sunt preferințele armatorilor, trebuie să le urmărim. Ne povesteai despre bone și despre naționalități din diverse blocuri, dar ce ne poți spune despre patroni? Cum se comportă cu voi ca și angajați, patronii iahturilor? Păi, eu sunt încântat și cred că vrem să atingem, într-adevăr există această frică, nu? Cumva cred că cei care ne urmăresc așa au o referință iarăși greșită, în sensul că am putut să vedem și la noi și nu numai, că ne uităm și la televizor, sau în foarte multe cazuri oamenii care se îmbogățesc peste noapte sau ajung foarte bogați peste noapte și așa se pare așa că își pierd manierele sau își pierd bunul simț deodată, că îl uită. Intră într-o transă sau vibrează într-o altă frecvență, nu pot să știu ce se întâmplă cu ei, dar în principiu, sau din experiență personală, eu sunt foarte mulțumit, sunt oameni extraordinar de educați, să spunem în cazul nostru, nu, familia are, să spunem, sunt 4-5 membri de familie, vârste între 35 și 90, da, sunt toți cu educați, cel puțin cu o universitate sau două și sunt extrem de educați. Adică se poartă foarte frumos, până la urmă, știu că discutam de această frică pe care o au mulți dintre cei care ne urmăresc referitor la oamenii care sunt foarte bogați și la lipsa lor de maniere, care de multe ori e voită sau nu, sau e nevoită sau se întâmplă, dar nu este cazul. Adică vorbim, toată industria asta noastră nu este cumva, cum spunea, este un lux extrem și în același timp este vorba doar despre etichetă. Deci dacă noi trebuie să respectăm această etichetă, nu ca și pe terenul de golf, nu poți să intri în blugi, în jeans, nu poți să intri
în training, nu există, la fel și la noi, mai ales că cele două industrii sunt foarte apropiate, nu? Cei care sunt pe iahtul joacă și golf și așa. Și ne referim la două, să le spunem, industrie, dacă le putem numi, în care totul ține de etichete. Deci oamenii, patronii mei, cel puțin până acum, au fost, nu știu, pe Saluzzi și aici unde sunt și așa, foarte eleganți și se poartă foarte frumos cu echipajul, pentru că sunt oameni educați și nu că ei, într-un fel, ei dau tonul. Că tot vorbim de oaspeți. Ce fac ei când vin la bord mai exact? Păi fac tot ce se poate. Adică, cum știm, nu, yachtingul este fundamentul acestei industrie de meserie este navigatul și descoperitul și mersul în zone exotice, în zone foarte frumoase. Deci, în primul rând, ei fac sporturi nautice. Asta este, facem surf, facem kite, facem, mai ales scufundări asta. Și vis-a-vis de ce spunea iarăși candidații noștri, dacă ar putea să facă și un curs de entry level ca și scafandri, iarăși foarte important. Eu mi-am luat de curând, sunt asistent instructor scafandru și tot așa mi-a luat vreo 3 ani. A costat destul de mult, dar tot așa, cu pași mici, nu? Este important să ai un brevet. Se fac, în primul rând, asta este poate activitatea cea mai importantă, scufundat, scufundări și apoi tot ce ne putem imagina ce ține de sporturi nautice, surf, jet ski-uri, nave de viteză, kite, paddling, caiac, toate caiacuri, toate națiile de bărci și de tot ce plutește. Asta odată, nu? Deci ei practic se bucură de tot ce înseamnă sporturi nautice și pe de altă parte nu beneficiază de tot luxul interiorului, unde ai parte nu de masaj, de, eu știu, tot felul de terapii bio și uleiuri, eu știu, de care exotice și cele mai fine produse, nu, din industrie și așa. Apoi mesele, nu, că în principiu și că vorbeam despre bucătare, adică la fel, pentru un bucătar să intre în industrie, iarăși o poziție foarte complicată, nu? Că nu există bucătar junior, nu? Deci asta chiar că e o poziție grea. Adică poate știu unde trebuie să-l ajuți la bucătărie. Avem 2 bucătari pe barcă, da, și unul e mai fără experiență să poată să intre ca bucătar de echipaj, dar altfel, când vorbim de bucătarul care gătește pentru armatori sau pentru invitați, chiar unii dintre ei vin cu stafful lor, cu echipa lor la bord, cu bucătari, cu personal trainer, când sunt mai mulți, da. Neni și așa mai departe. Invitați, într-adevăr, și noi primim ajutor de la unul dintre hoteluri. Dar când sunt sub 12 invitați, trebuie să se descurce echipajul de la bord, cu bucătarul de la bord. Ce avantaje mai au angajații pe lângă aceste bacșișuri și aceste salarii mari? Ce mai au inclus gratuit în pachetul lor de angajare? Păi contractele sunt foarte ferme, nu? Deci practic ai asigurare medicală full, adică nu contează că deci o asigurare medicală completă, nu? Ai biletele de avion sunt plătite în funcție de tipul de contract pe care îl ai, dacă ai vacanță 50 de zile pe an și 2 bilete de avion sau ești în rotație și ai 10 bilete de avion. Deci practic tot transportul, nu există, mâncarea la bord, uniformele, hainele, nu sunt adică la bord ai parte de toate serviciile, nu se spală hainele, eu știu, mâncarea echipajului, nu plătești nimic, plus toate locurile. Bine, asta că vezi locuri, asta e cumva cireașa de pe tort a industriei, că poți să ajungi în locuri unde nu ajunge nimeni, nu? Locuri speciale. Și ca avantaje, sunt salariile mari, ai asigurare medicală completă. E foarte diferit față de comercial, unde, eu știu, dacă te doare măseaua, nu plătesc armatorii, pe când la noi asigurările medicale sunt complete. În încheiere, să le transmitem celor de acasă, ce le poți spune ca și sfaturi dacă își doresc să intre în această frumoasă industrie și de a câștiga foarte mulți bani într-un timp foarte scurt? Păi, în primul rând, le doresc răbdare și motivație și dorință, nu la început. Adică asta le-aș dori, trebuie să... Asta este cel mai important, să aibă răbdare, pentru că e greu, nu? Este greu să intri și nu trebuie să ne impacientăm, că și noi, și tu, și eu, nu s-a întâmplat să aplicăm și să dureze o lună sau să dureze un an. Este o industrie, toată lumea își dorește, e o industrie din ce în ce mai
să-i spunem, agresată cumva. Sunt foarte mulți candidați și toată lumea vrea să intre. Și atunci trebuie să facem, să avem răbdare, să ne dorim, să fim motivați. Poate nu se întâmplă luna asta, nu să aplicăm, să stăm constant pe site-urile pe care le oferi și tu, nu? Joburile pe Yotspot, pe YPI, pe toate agențiile, nu? Pe toată lista aia și să aplicăm constant, să avem răbdare și când ajungem acolo să nu fie ca un fel de am ajuns și acum, eu știu, nu mă mai interesează. Odată ajuns, ca să poți să mergi, să urci, să crești în industrie, trebuie să dovedești în continuare foarte multă voință, nu? Profesionalism și la fel, că noi avem o problemă, știi, ca naționalitate, nu prea ne place, că în general românii nu ne place să facem, nu prea suntem uniți. Nu, în sensul că la un job nou sau ceva, pentru că nouă ne place să depunem toate eforturile, să facem lucruri, poate mai mult decât alții, că întotdeauna știm, nu? Pe unde mergem, românii întotdeauna fac mai mult, mai bine. Însă, e posibil să faci mai mult și mai bine, dar să faci într-o direcție greșită. Și atunci noi avem o chestie. Trebuie să învățăm cumva să primim, să fim corectați și să avem răbdare, pentru că poate, cum îți spuneam, cursul tău este excepțional, însă e posibil ca acel armator să-și dorească să fie servit ceaiul cu ceainicul pe dos. Lucruri pe care tu nu poți să-l știi. Și atunci dacă ești corectat sau așa, trebuie să... Asta, iarăși, în momentul în care nu avem răbdare, voință, motivație, ajungem, prindem jobul respectiv. Ajungem acolo, iarăși, trebuie să existe să se vadă că ai nevoia și să vrei să cumva să infuzezi și să prinzi din zbor și să ai dispoziție să asimilezi toate informațiile pe care ți se dau, pentru că înveți. Să nu reacționezi cumva agresiv sau agresiv verbal sau mai mult de atât să fii cu o atitudine greșită, să consideri că tu știi mai mult, mai bine. Că noi suntem ospitalieri de fel, nu ca nație. Și atunci trebuie să aducem ospitalitatea asta și mai sus, adică de la 5 stele la care suntem la 7. Evident, chiar dacă ai lucrat ca și land job, da, în industria ospitalieră, nu poți veni cu anumite pretenții. Lasă că eu am 15 ani de industrie în domeniul ospitalității, știu eu mai bine sau sunt eu mai deștept. Nu ai cum să vii cu astfel de atitudine, mai ales când tu nici măcar nu ai lucrat o zi în viața ta pe iaht. Da, e diferit, că nu suntem într-un job, nu cum suntem noi acum în studio, se dă alarma, că a luat foc vecinul de la parter și atunci ne luăm frumos, eu rucsacul și tu în poșeta elegant și mergem jos, nu? Acolo când se întâmplă ceva, suntem în mijlocul mării. Și atunci, pentru cei de la început, trebuie să știe că în caz de urgență se iau măsuri stricte ca să putem să salvăm viețile oamenilor. Adică e cu tot o altă industrie, nu? De aceea cursul, scuză-mă că de aceea cursul STCW95, da, STCW95, este un curs de siguranță obligatoriu pentru toți cei care sunt în labor, pentru că siguranța este foarte cu totul măsurile, importantă și trebuie să știi în caz, Doamne ferește, că se întâmplă ceva, ca să previi acel lucru. Să fie pregătiți ca în momentul în care aud o alarmă sau comandantul spune în stație că avem o urgență sau ceva, trebuie să reacționezi, că până la urmă, de asta dacă lucrezi și, eu știu, poate servești cafea la Starbucks, nu? În mall-ul AFI. Este tot un loc de muncă. Corect. Poate câștigi cât? 800 de euro sau eu știu. Salariu minim pe economie. Să spunem, nu sunt la curent cu, adică nu știu salariile din branșă asta, că eu acasă fac arhitectură, după cum știi. Știu salariile din branșa noastră, dar asta spun, diferența între avea un salariu de 600 de euro, poate 800 servind cafea la Starbucks și servind aceeași sau o cafea ceva mai bună pe un iaht, sare de la 600 la 3000, dar asta sunt, nu, că vine și cu niște riscuri în plus. Acolo vine și cu niște riscuri în plus. Eu, de-a lungul carierei mele, Doamne ajută, eu nu am avut niciun incident, ca să spun așa. Da, nici eu. Dar sunt de părere că trebuie să fii pregătit pentru orice situație. Păi de asta nu sunt incidente, pentru că noi ne pregătim și ne antrenăm. Și venim și facem cursuri la Caps Yachting, mai mergem și la Academia, la Autoritatea Navală, nu? Că de asta pregătirea și cursurile sunt din ce în ce mai multe și mai stufoase așa, pentru că trebuie ca să putem evita aceste situații și de asta se întâmplă din ce în ce mai rar sau trebuie să se întâmple din ce în ce mai rar, pentru că noi ne pregătim. Evident. Și atunci deschiderea către cursuri, cum sunt ale tale, sau către toate cursurile din industrie, trebuie să fie
și dorința de a te educa sau de a te specializa în domeniu, chiar dacă ești la început, trebuie să existe, trebuie să fie reală. Așadar, cu răbdare și tu acum ești la un contract rotațional. Sunt mai multe tipuri de contracte, tu ești la un contract de 2 luni. Da, sunt un contract, e cumva flexibil, să spunem, o lună jumate acolo, 2 luni acasă sau 2 luni acasă, 2 luni jumate acolo. În principiu să-i spunem 8 săptămâni cu 8 săptămâni, da. Eu îți doresc mult succes în continuare în tot ceea ce ți-ai propus să faci în cariera ta și nu numai, și sper să ne auzim cu bine și restul anilor la ediția următoare sau poate de ce nu când o să pleci în curând să ne trimiți de pe acolo niște video sau poate de ce nu să facem o filmare, o emisiune live într-o marină cu mai multe detalii de la locul faptei, ca să spunem așa. Perfect. Mulțumim pentru prezența ta din această seară, iar cu noi sper să ne urmăriți în continuare și duminica viitoare la orele 20, doar aici la Job TV. O seară frumoasă în continuare!